Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Metin, după cum v-am promis. Sunt pe un ninja, adică pe cartul meu de ninja. Sunt alături de Mihai. Uitați-l aici. Salutare lume! Salut, Mihai. Ce mai faci? În sfârșit am reușit să... stați puțin să dau sonorul. Să mă prindă pe mine, liber. Bă, nu da! Ia uite, bă, nesimțitul. Mă lăsați că el mereu mă bate. Pleacă, bă, acasă. Vede? Până când o să mă enervez, eu o să-l bat. Bă, Mihai, stai cu minte. Că mă omori, bă. Păi și atunci e mai bine dacă te omor. Nu am intrat pe sura. Intrăm data viitoare când o să intre și el. Când o să mai intre? Acum dacă vrei. Nu. No. Să închem și Azraelul. E vreun coamă. Cheamă-l pe Azorel. Mi-am chemat cățelul. Ce l-ai chemat pe Azorel? Ok. Ce-ai făcut? M-am supărat, nu mă mai joc cu tine. Deci uitați-vă și pe la Mihaiță. Eu mă chinui să filmez și el iese afară. Cred că acest episod să fie, cred că 100% cred că o să fie foarte scurt. Cred că maxim 10 minute. Frumos. O să-și ia bătaie. Ce faci acum? Ce faci? Stai acolo, nu pleca. Nu plec. Aha. Băgă și noi la loto. Fiecare numărul Hai, norocos. vină înapoi acolo. Hai, 3. vină înapoi acolo. Stai, aia 17. Aia că am venit. Stai acolo, te văd și eu. Păi și când vii? Acum. Păi hai. Ua, cine e ăsta, bă? Ia uite, bă, nesimțitul. Ia uite nesimțitul, bă, nesimțitule. Da, zi mersi că n-am iteme pe ăsta. Zi mersi că dacă aveam iteme, erai crăpat. Mersi. Stai că-ți dau eu iteme după caracterul ăla. Uite, ăsta mi-a dat să-l Stai accept. că vin acum. Ăsta mi-a dat să Stai fi... că vin acum. Ăsta m-am văzut că sunt foarte bun și mi-a dat... Știu că mi-a dat și mie. Da, înseamnă că nu e nimic bun. Ia uite, bă. Eu i-l-am refuzat pe amândouă. Da? Păi și eu am dat la prima nu și pe aia mi-a dat încă o dată. Dar am vrut să dau, da, dar nu știu ce am, dar nu. Dar în fine. Nu mai contează. Nu mai contează. Păi și arbura mea albastră? Vino încoace. Vino încoace. Hai. Mă, tu vrei bătaie. Nici nu am itemele la 250, dar le-am doar cercei am la 125. Nici eu nu le-am la 250. Am multe prostioare pe aici. Trebuie să fac curat în asta. Itemele mele nu-s prosti. Bă, nu cu altele, bă, zis în astea ale mele. Uite, dacă vrei să-ți dau pentru ăla al tău, ricoare roșii, am eu ricoare roșii, nu mai dacă am o grămadă. Nu pot să scot. Hai, lasă așa. Îmi dai tu 2, 3, dar nu-i problemă. Da. Mă, cu ce să ne ducem la bătaie? Hai să mergem la warul ăsta. Cristi, Mm. ai vreo armură bună? Mai bunicită așa? Să-mi dai și mie pe ninja ăla. Pe ce armură? Orice fel de armură. Pe am pasta mea și pe aia, la cealaltă armură. Nu știu ce armură e aia. Nu mai am. Unde n-avea armura aia? Am gladiatorul. Dă-mi și mie una să am acolo, să nu fie degeaba. Eu pe mine ce am acum? Cred că decor, nu am decor. Cred că decor, nu știu ce am pe mine acum. Hai, vin înapoi să-mi dai și mie alea. Mai filmezi? Da, normal.
Alergăm pe un Unde oar. ești? Fuge de mine. Poate cine a tras un ninja cu... A dat pe liber? Așa e bine? Păi fira aia la bă. Du-te naibii, de-abia îi dau 2K. Acum fugi! Mă, tu ce vrei oarul ăsta? Uite să oarul ăsta mă enervează. Unde ești? I-am dat 9K. Unde ai dus Cristiano? Bă, dar asta nu mai moare, dă naibii cât PV are. Ok. Eu sunt mai că vine acolo înapoi. Mai bine. Uite, încolo te dusese. Mă dusesem încolo. Hai, dă-mi ale. Gladiatorul e foarte bun. Ia. Hai, dă-mi și ale ale mele. Pe ce facem acum? Dar să pun și eu ceva pe mine. Chiar nu ai nimic? Să nu stau cu curul gol. Păi vezi că mai trebuie să mai am ceva. Ce? Nimic nu mai ai. Papuci. A, da. Și mai dă și mie un de la... Albastru? Mai dă și mie un de la de PV. Ia. Și un de la albastru dacă ai. Așa. Cum să n-am eu, bă? Eu am, bă. Eu am întotdeauna. Bă, bune, tot zero am în pulmale. Și fac și eu sările astea. Bagă și tu, Sabi. Ca să nu mănânc și eu bătaie. Aha. Mersi, Hai, că... vino cu Go, ha? What the fuck, ce m-am dat? Ce bă, nesimțitule. Fă-te să apari. Da, fă și tu. Hai, dă-i mine. Unde te-ai dus, bă? Tu te-ai dus în cer. Nu mai pot. Ce? Unde te-ai dus? A, ești aici. Uite-mă aici la hartă. Unde? Mă miră, bă, unde pleacă ăsta? Deja mai bun. Nu, că ți-am dat cu flag, mai ai văzut? What the fuck? Bă, Da. fără red. Pe ce tu n-ai red? Da, dar eu fac cu decor. Bine, hai. Să nu vezi că eu fac cu decor, e ca și cum ai face degeaba. What? Ok, stați puțin. Stați puțin. Salut! Și am revenit. Din păcate, a trebuit să fac ceva și am oprit imediat. Și Salut! sper că nu s-a auzit. Și s-a jucat și fratele meu cât am fost plecat, am trebuit să fac o treabă. Și s-a jucat el, cred că a spus salut sau nu și-a spus. Salut! Și chiar îmi pare rău, da, e și el lângă mine. Da, și Mihai a ieșit, Da. nu știu ce a trebuit să iasă. Și n-am mai intrat pe ninja, am intrat pe sura de level 75, care v-am spus. Și am zis hai să mergem puțin să mai creștem. Mapa de 100. I-am dat... De 22. Nu, intrăm... Stai imediat și după. Am zis că nu aveam ce să fac pe ninja, dar mă plimbam, am dat 11k. What? M-a dat la câteva... Și pe asta au mort. Deci nu sunt eu cel mai praf. Am level 75. Am dat luasă 250, am dat 11k. Și una i-a dat 10k. Și asta are 250 și a dat la cu arcul o săgeată la fel ca mie, la fel ca mie, uite s-a dat și mă moară. Logic, frate, 250. Dau și stun. Să zici, măi, dau și stunul asta. Nu cred că e așa bun asta. E praf? Ha! Deci asta nu poate să mă omoare. Poate. La level 250. Și la Da, level da. 75. Păi cred că dacă fac eu level 250, o să rup. Hai, du-te că Hai să știu. mergem. Ok. Haideți Deci să că vedem. ești în V2. Așa. O să intrăm și cu Mihai. Iarăși trebuie să vedem că n-are el timp. Eu pot să filmez. Nicio problemă. Dar nu știu dacă o să pun acest video în această seară. Asta e faza. Cred Nu că sunt mâine. sigur. Cred că mâine punem. Și... Haideți să chemăm asta. Ca asta că am level 75. Ai dreptate, Bogdan, să ce. A venit aici.
Are vreo 75 și pot să cresc Mapa următoare. în V4. Pe nu te duce mapa. Ok, în Aia V4. la noi, da. Mă duc în V4. Poate și câțiva ăștia și ne întoarcem înapoi în oraș. Și după o să mai ne batem puțin cu aia și o să încheiem. E urât că nu am mai stat Mihai. Mâine să mai filmăm. Dar Câteva mâine nu știu episoade. și eu o să filmăm ceva, dar nu știu ce. Și nasol că începe școala. Da, nasol. Așa, dar o să filmez El mâine. mi-a stat 5 zile. Și nu o să mai filmez. Nu știu ce să filmez mâine. Nu te Cred pricepi. că nu dă Bogdi. De ce? Cred că o să filmez Joc nou. Survival. Samp nu cred, Samp nu. Că încă nu am făcut, deci nu am avut timp pur și simplu să intru ca să fac permisul de arme. Și trebuie să intru. Ce vrea asta? Să nu zici că mă provoacă asta la duel, că râdă el. Nu glumesc. Are totuși level 80. E ninja. Da, Îi ce dăm un vezi? duel să vedem dacă rezistăm și noi. Am paguba competenței. Ia să vedem dacă acceptă Cel mai duelul. mult de la de 250. Ia să vedem duel. Ia mă, vrei să vedem? Sau mai că spune pumnalele. Deci trebuie aici, pumnal am doar 15, sabia am 45. Deci nicio problemă dacă dă cu sabia. E perfect, deci nu cred că o să-mi dea așa de mult damage. Fuge, dă 4K așa, nu știu, 4K. Ok, ce level avem? 77. Mai creștem un Am și puțin. pe un ninja 200, n-am două, am 100, Double detach. 188. Bravo, așa. În fine. Haideți să mergem să mai creștem puțin. Cred că facem level 80, după mergem în oraș. Când faci 20, Ce doare gust. ca să te duci la următoare. Nu. Dureze foarte mult. După cum vedeți, acești nu-mi dau aproape deloc de mici, foarte puțin. Păi și-a De fapt, foarte făcut, puțin. și-a făcut accesori bune. Da. Ok. Haideți mă să... O să mai fac muriți. și un suga. Și Mihăița a ieșit. Deci nu pot să cred, Mihai a ieșit. Și mergi tu cu el acum. M-aș lua puțin bătaia de la mine, glumesc. Ați văzut cum v-am spus? Nu pot să intru bine. Chiar asta face. Duel. Nu... Mă lasă până nu mă... Și, Nvidia a apropo, făcut level 80. Hai să mai chemăm la o Power grupă. Oare. Mai chemăm o grupă și am atât și Bogdi vorbește cam mult și mă enervează. Nu știu ce l-am lăsat să stea lângă mine, dar doar ca să mă lase să mai filmez. Că el nu mai mă lăsa, spunea, nu mai filmez. Am spus, ba da. Am zis, hai că te las și pe tine să vorbești în filmare și a zis, bine, hai că te las să filmezi. Dar nu știu, da, asta v-am spus, nu știu sigur dacă o să pun seara Cred că videoclipul, cred că mâine. Și dacă până mi se randează, Dacă dacă se randează foarte repede, dacă se randează în 10-15 minute, e ok, De câte ceasuri? îl pot pune pe YouTube. Da. Și nu e nicio problemă și pe YouTube dacă se Exact, încarcă. Cred că se încarcă și repede pe YouTube, presupun. Așa mi se întâmplat până acum. Adică videoclipul, de exemplu, videoclipul cu The Bridge mi s-a încărcat foarte repede. Și mi s-a randat și foarte repede și mi s-a Da. încărcat pe YouTube foarte repede. Și dacă poate să mergem în oraș. Nu, hai să mai chemăm o grupă. Ok, hai să mai chemăm încă o grupă. Și Mai mergem mergem puțin în oraș. mergem în oraș. Te distrezi. Mai provocăm pe cineva la duel. Poate. Pare că Am făcut cu un slat de 250 duel. Și i-am dat 11k. La fel. Tot 250, 11k dau. Eu cred că e bine. ești bun. Ia să-mi lăsați în comentarii, că v-am spus, nu prea știu să metin. Dar cred că am dat bine 11k, eu la level 75 și la level 250, Da. am dat 11k. E ceva. Dar Eu și zic- dacă cred vii că cu e. ninja că te omor. Ok, haideți să mergem, am făcut level 83. 83, bun. Ok, să-l mult pe ăsta, hai să mergem în oraș acum. Mănânci. Pe chiar nu știu, deci nu știu ce să fac. Cu sura asta la metin, nu o să Mănâncă-l. postez când fac level, duel, evenimente, când o să fie O X. da. Și event cu sau- prieteni.
Am farm, că o să mai intru să mai spargem niște pietre acolo, Și o metine să de fapt, fie- nu pietre, m-am exprimat greșit. Pietre, da, m-am exprimat greșit. Se O numesc să fie o metine. nebunie la FAMAP. Da. Ia să vedem cât e de tipul ăsta să. E. 8K. Mă. Și are site. Cred că ăsta e pink sau nu știu ce e ăsta. Nu știu ce Site. armă, dar știu că e site armul ăsta. Deci tu armă pe site. Din 2 bucăți, 3 Pink. bucăți. Ai prins Omul- la site. Pe pink site toată aia, bog din fie, nu mai vorbi tu. Nu știi nimic. Nu Dar știi asta nu e nimic. pe site? Arma aia, care o ai tu? Nu. Nu, asta e la mă înghețată. Nu asta mă, topul ăla. Nu. Te-am păcălit. Ah. Ia să cât dăm lui asta. 3K, nu am nimic făcut pentru asta și mi-au bătaie. 100% mi-au Dar tot ești bătaie. pe- V-am spus. Oricum are 250. E praf. Nu știu de ce, nu știu de ce Și laudă ea. am o speranță că pot să o bat, dar nu înțeleg de ce. Și dau mai puțin pentru că nu am tare împotriva la șaman, nu sunt așa Șaman. bun pentru șaman. Eu sunt bazat doar pe sura, ninja sau war, dar pe șaman chiar nu am niciun item. Ia să mai dăm la asta. Ia mă, ție, mai dăm. Mă, 4, what? Ok, se aude ceva. What, cine dă? Taci bog din gură, am spus. Bine. Taci. Uite, dau pink. Por. Cine dă pink? War, oferte. Ok, deci chiar nu mai știu ce să fac în ce. Chiar dacă am level 83, o să cresc, asta o să Uite, postez. Minează, nu vă bog, nu sunt în Minecraft. Chiar nu știu ce să postez. Și am zis că o să fie scurt, dar nu știu ce. Am filmat 16 minute. Și o să filmăm 15, un episod de 15 minute. Și cred că o să închei episodul ăsta să mai încercăm norocul. Iar șamancă pe bune. Șamancă, nu dau bine, what the fuck. Nu șamancă, vreau ninja. Șamancă, bă, da, bravo. Uite s-a de 149. Vorbește și tu Cât îi românește. dă? Mă, nu te mișca, bă. E mi somn. Vreau să văd pe că te-am dat 5K cu se numește asta? Acum, nu? Risipirea. Ok. acum o să Uite, mă bă, asta uit. nu stă. Da, Bogdi, am 7K cu asta, cu ce năbie. Hai, Vârtejul. filmarea. Bogdi. Ce? Stai acum, cu email. Ăsta, ia, să bag asta pe liber. Asta m-a provocat de la duel, dacă știi, nu cred că am oprit filmarea atunci. Bă, oricum la 250 nu a putut să. Pe mine nu m-a omorât ăsta. Nu m-a omorât. What the fuck? Cât de Praf. praf e. Da, Nu m-a asta. omorât, că s-a chinuit să mă omoare. Ia praf rău de tot. Tot. Spune prafule. Nu ai zi, bă, nimic. Ia să mai dăm, că nu am văzut, nu cred că am prins multe skill-uri și n-am văzut cât damage dau. Tot n-am văzut, dacă nu am văzut. Ai dat 4 cabui. Nu știu, 4 ca așa, da. Ai dat-o în dângă. Bă, Dângă. bă, ești praf, bă. Uite să apare pe YouTube. Ok. Tot să se apară pe YouTube. Da. Deci, da, Cam cam atâta. atât și cam atât a fost și cu acest episod, mă încurcă Bogni. Cam atât a fost și cu acest episod de astăzi. Nu uitați să Dați lăsați un like, Să comentați. să vă abonați și să vă abonați, să lăsați în comentarii dacă Vă place v-a aceasta? plăcut și să îmi spuneți dacă am avut dreptate, dacă dau mult damage și am dat 11 la 250 și am level 83, aveam 75. Deci da, cam atât cu acest episod, ne vedem data viitoare. Pa. Bye!